prezenți aici la masă. A venit și domnul președinte Tomac. Domnul Robert Țicleanu este prim vicepreședinte la Partidul Național Țărănesc Maniu Mihalache, domnul președinte Tomac și domnul președinte Ludovic, care este și candidatul nostru la funcția de președinte a României. Întrebări, dacă aveți dumneavoastră, vă rog să o faceți. Maria Saicul, cu vina prezent, domnule președinte Orban, de ce v-aș alege pe dumneavoastră ca președinte? Pentru că sunt cel mai bine pregătit, pentru că sunt candidatul cel mai cinstit, care a demonstrat într-o carieră politică faptul că este corect, faptul că este cinstit cu România, pentru că am avut un parcurs în carieră în care am urcat treaptă cu treaptă, am trecut gradual prin aproape toate funcțiile publice din România și prin toate tipurile de entități, indiferent că e vorba de administrație locală, de administrație centrală sau de parlament. Practic, această candidatura mea este o încununare a unei cariere politice de aproape 35 de ani și este o... Pentru mine nu va trebui să fiu alfabetizat la locul de muncă, pentru că eu voi ști din prima zi ce am de făcut. Voi face mult mai multe lucruri decât ceea ce mă obligă Constituția. Pentru că sunt un om care am curajul de a ataca toate lucrurile care nu funcționează bine în România, indiferent cât de puternici sunt cei care fac ca lucrurile să nu funcționeze bine în România. Aș mai avea două întrebări, acolo să îi las pe colegii mei. Sunteți credincios, domnule Orban? Cu siguranță. Credeți în Dumnezeu? Cred în Dumnezeu. Am înțeles. Dar nu mă bat cu cărămida în piept, nu port cruci la vedere, nu fac poze în biserici ca să arăt cât sunt de vlavios, de credincios. Credința e o chestiune de inimă, de suflet, iar relația cu Dumnezeu nu este de patată pentru a încerca să obții votul numai pentru faptul că ești credincios. Am făcut această observație pentru că, din păcate, sunt mulți care fac paradă de credință, ori este împotriva preceptelor creștine și împotriva moralei creștine să te bați cu cărămida în piept că ești credincios. Și ultima întrebare, Doamne ferește, încep așa această întrebare. Dacă România ar intra în război, președintele Ludovic Orban, care sunt primele trei lucruri pe care le-ar, decizii pe care le-ar lua? Sunt deciziile care sunt prevăzute în lege. Convocarea CSAT-ului, evident mobilizarea armatei, evident comenzile care se dau pentru a pregăti apărarea. Dar suntem departe de a ajunge în situație de război. Un vechi dicton spune că dacă vrei pace, trebuie să fii pregătit de război. Una dintre preocupările mele de bază ca președinte va fi să pregătesc România de război, tocmai ca să avem pace. Iar asta înseamnă o accelerare a programului de înzestrare al armatei, o adaptare la situația geopolitică și la noile riscuri și amenințări. Înseamnă găsirea de soluții pentru întărirea armatei, pentru formarea rezervei armatei, pentru că, din păcate, nici astăzi, după 8 ani de zile de dezbateri sterile, încă nu s-a găsit o soluție de a pregăti o rezervă armatei. De asemenea, voi face tot ceea ce stă în atribuțiile președintelui în materie de pregătire serioasă armatei, de atragere a tuturor resurselor de inteligență necesară pentru nou tip de război, astfel încât România în orice moment să fie pregătită, iar lucrul ăsta să fie cunoscut de orice potențial adversar. Pe de altă parte, România e țară membră NATO. În mod evident, NATO nu vrea război și lucrul ăsta este clar și limpede.
NATO nu va fi agresor niciodată, pentru că NATO este o alianță defensivă, nu o alianță ofensivă. Voi fi foarte activ și foarte prezent, astfel încât să asigur ca NATO să fie întărit în continuare flancul estic și mai ales să fie întărită prezența militară a NATO pe teritoriul românesc și să fie adaptată prezența NATO și trupele care apără România în funcție de tipul de riscuri și amenințări care pot să apară. Veți fi un președinte jucător? Luptător. Ca să pun în practică obiectivele pe care mi le propun. Mulțumesc. El la acțiunea politică a PNL-ului, Ioan Bogdan număra votul de obținute de primarii liberali, la care a adăugat și votul de obținute de Nicușor Dan. Câte din votul de Nicușor Dan credeți că vin către dumneavoastră și câte către PNL? Fiecare cetățean este cel care decide cum votează. Diferența dintre mine și ceilalți doi candidați care încearcă să obțină voturile cetățenilor care au votat cu Nicușor Dan este foarte mare. Nicușor Dan a ajuns primar general pentru că eu am avut inteligența politică, am avut capacitatea de a renunța la un interes partinic meschin al PNL de a-și impune propriul candidat, am avut practic capacitatea de a găsi momentul potrivit pentru a putea să-l sprijin pe Nicușor Dan în 2020, iar Nicușor Dan a câștigat în 2020 și datorită faptului că e un om care cunoaște problemele Bucureștiului, un om care a fost implicat, a mai candidat la primăria capitalei, dar a câștigat și datorită sprijinului politic foarte ferm pe care l-a acordat Partidul Național Liberal condus de mine, în 2024. Menționez că Ciucă nu era atunci printre noi, la alegerile locale, printre noi liberali care l-am sprijinit. În 2024, eu nu mi-aduc aminte ca Ciucă și Lasconi să făcu campanie pentru Nicușor Dan. Dar dacă vă uitați la toate înregistrările campaniei electorale, veți vedea sigur pe Eugen Tomac și pe Ludovic Orban stând umăr la umăr alături de Nicușor Dan și apărând, evident, imaginea lui Nicușor Dan în toate mizerile și calomniile care au fost puse pe seama lui Nicușor Dan pentru a împiedica obținerea unui nou mandat. Eu cred că toți cei care au votat cu Nicușor Dan știu cine l-a sprijinit cu adevărat pe Nicușor Dan și cred că vor ține cont în opțiunea lor de acest lucru. Eu cred că este foarte important să subliniem următorul lucru, că domnul președinte Orban în 2020 a renunțat la timp la Rareș Bogdan și l-a susținut pe actualul primar. Da, pentru că Rareș Bogdan vrea să fie candidatul PNL la primar. Domnul președinte, în 2020, că ați vorbit de acest scenariu, dreapta a susținut un candidat sau un alt frate, să reușiți să mergeți în direcția în care ați susținut un alt candidat decât al partidului ca să câștigați cu părea să câștigați. Nu același lucru se întâmplă acum la prezidențiale, unde dreapta este extrem de fărâmițată, iar acest lucru... Da, care e dreapta? Hai să definim dreapta. Ce înseamnă dreapta? Mi se pare că Nicolae Ciucă este un candidat de dreapta? Nicolae Ciucă, care este cel care ține PNL la guvernare alături de Iohannis. Cel care a refuzat propunerea noastră de a da jos guvernul Ciolacu, de a-l demite pe Ciolacu, cel care este de fapt complicele lui Ciolacu, pentru că prin refuzul lui de a veni alături de noi la moțiunea de cenzură, practic i-a oferit un avantaj strategic determinant lui Ciolacu, și anume acela de a fi candidat la prezidențial în toate pârghile de putere pe care le deține un premier. Ciucă nu are nicio legătură cu liberalismul și
cu valorile dreptei liberal creștin conservatoare. Ciucă este pur și simplu un corp străin care a fost impus de Iohannis, trădătorul dreptei, în fruntea PNL, ca să distrugă PNL și ca să faciliteze alegerea lui Ciolacu ca și președinte. Pentru că adevăratul candidat pe care îl sprijină Iohannis este, de fapt, Ciolacu. Dar, domnul președinte, puteți spune și nou cum impune domnul Iohannis acești candidați? Că așa l-a impus și pe domnul Ciucă și pe domnul Câțu. Cum se întâmplă la tehnic? La Câțu ați urmărit congresul. La, n-a fost congres democratic, a fost o mizerie. Bun. În care, practic, toate instituțiile... Dar sunteți, tu, sunteți de 30 de ani în politică, știți? Au fost folosite, nu s-a întâmplat așa ceva în Partidul Național Liberal niciodată până în septembrie, până în 25 septembrie 2021. Partidul Național Liberal a avut o tradiție democratică, a fost cel mai democratic partid. Pe bun, care Iohannis, sunt oamenii domnului Iohannis în PNL? Păi toți cei care probabil au schelete în dulap, fie au fost colaboratori ai securității, fie au fost implicați în afaceri de corupție și li se țin dosarele în sertar, fie au angajamente directe cu un serviciu de informații sau altul, toți cei care sunt slugarnici și știu că puterea vine de la președinte și știu că au motive să le fie frică dacă fac altceva decât ceea ce impune Iohannis. Cum le-a zis Antonescu, nevertebrate politic, lași și fricoși. Dar în afară de asta, v-am zis, sunt oamenii care au schelet în dulap și care sunt controlați. Dar le puteți spune și nouă cam cum era un dialog cu domnul președinte Iohannis, când era dumneavoastră prim-ministru sau președintele partidului? Laconic. Adică? La obiect. Da, nu, nu, da! Eu am spus cuvântul nu de 100 de ori de mai multe ori decât au spus toți colegii mei din PNL, cei 200 de mii de membri PNL care au avut ocazia să dialogueze cu Iohannis atunci când Iohannis a cerut ceva. Pentru că mie nu mi-a fost frică niciodată să spun cuvântul nou în fața celor care sunt puternici. Păi, dar degeaba, că la domnul Iohannis a ajuns cu delay-ul ăsta al dumneavoastră. Nu, delay-ul n-a fost cauzat de nu-ul meu. Eu spun nu repede. Delay-ul era cauzat de, probabil, deficitul de substanțe neurotransmițătoare la sinapsele dintre neuronii care erau în capul lui, nu la... Da. Acum că suntem pe final de mandat, cel de-al doilea mandat, domnului președinte Iohannis, cum ați caracterizat cei 10 ani? Primul mandat a fost un mandat acceptabil și era normal ca al doilea mandat să fie un mandat și mai bun, că un președinte care a învățat în primul mandat, teoretic trebuia să știe ce să facă în al doilea mandat. Al doilea mandat, catastrofa. Iohannis, dacă va scrie ceva în cărțile de istorie despre Iohannis, probabil va scrie că cel mai absent președinte sau președintele care și-a abandonat practic exercitarea atribuțiilor de președinte al României. Președintele care a uitat de România în timpul mandatului. Da, domnul Toman, asta ați mai vorbit cu domnul Băsescu? Da, sigur. Și ce părere are despre combinația asta pe care ați făcut-o cu domnul Orban? Nu știu la ce combinație vă referiți. Alianța asta între Forța Dreptei, PMP. Am făcut o construcție politică și evident că pentru că avem o comunicare destul de apropiată, a fost creatorul acestui partid, nu mai face politică. I-am cerut punctul de vedere și evident că a spus că e o construcție absolut naturală și corectă pe care ne încurajează să o facem. De dormă, vorba, n-a zis nimic? Îl lăsăm pe dumnealui să vorbească. Știți că are vorbele și când va considera că trebuie să spună ceva, va spune. Dacă nu va spune, noi nu am intrat în politică pentru a ne uita tot timpul dacă cineva ne dă voie să trecem strada sau nu. Suntem pe cont propriu partide care și-au asumat această identitate și am croit din mers o alianță politică cu scopul de a le oferi românilor o alternativă. Și asta este un lucru foarte important în momentul de față. Din tot ceea ce am reușit până acum, sunt încrezător că votanții PMP știu exact
pe cine Partidul Mișcarea Populară susține la alegerile prezidențiale, pe domnul președinte Ludovic Orban, și evident că liderii PMP din toată țara candidează pe listele Forța Dreptă, pentru că așa am convenit politic și asta este parcursul firesc. Domnul președinte Băsescu nu candidează. Dar când ați întrebat ultima dată, valabil și pentru dumneavoastră, domnule Orban, întrebarea pe domnul Băsescu, dacă nu și-ar dori să se implice? Eu sunt convins că dacă domnul Băsescu vrea să se implice, se implică. Și dacă vorbește cu noi, și dacă nu vorbește cu noi. Da. Dorim să completez întrebările colegilor mei de mai înainte. Presupun că ajungeți într-un doi cu domnul Ciolacu. Pe ce alt bazi, pe ce alți alegători v-ați, în afară de alegătorii de la Sunicurul 1, v-ați baza sau credeți că ar ce alegători din bazinele cărui candidat credeți că ar veni spre dumneavoastră? Din toate bazinele de votanți. Lăsăm la o parte USR-ul care... Din toate bazinele de votanți, pentru că cine vrea să voteze cu PSD, votează cu PSD din primul tur, cu candidatul PSD. Iar eu mă voi adresa în turul 2 către toți cetățenii români care nu au votat cu PSD, ba chiar mă voi adresa și celor care au făcut greșeala să voteze cu candidatul PSD în primul tur, că poate mai luminez pe unii dintre ei. Ce vreau să vă întreb, nu au trecut nici măcar 6 luni de la europarlamentare, când cele două partide plus USR-ul au luat un scor foarte mic. De unde vine optimismul? Și al dumneavoastră și, nu știu, vă gândesc colegii de la USR mai bine în momentul de față. Că ați putea crește spectaculos în mai puțin de 6 luni. Ce s-a întâmplat? Am să vă spun simplu. Nici o alegere nu seamănă cu cealaltă. Alegerile pentru Parlamentul European, de fapt, nu au fost alegeri pentru Parlamentul European. Au fost alegeri locale. În alegerile locale a contat cel mai mult calitatea, adică nu calitatea, forța candidaților pe plan local. Gândiți-vă că PSD și PNL au intrat în competiție cu un număr de primari mai mare decât numărul de primari pe care l-au câștigat împreună. E adevărat că PSD a câștigat în raport cu alegerile din 2020 și cel mai mult a pierdut PNL. Asta a contat în cea mai mare măsură. Ori vă dați seama, primar în funcție, cunoașteți bine ce înseamnă alegerile într-o localitate de 1000 de votanți, 1200, 1400, 1500 de votanți. Primarul în funcție pleacă cu prima șansă pentru că el are o clientelă pe care și-o asigură cu asistații sociali, cu cei care sunt dependenți de ei, cu cei cărora le cumpără votul, cu cei care au bube în cap și ilegalități tolerate de primărie, care le asigură un 30-35% din stat. Orice primar aproape are, decât dacă e foarte slab și chiar n-a făcut nimic, sau e corupt, sau e riscă să intre în pușcărie. Poreincea nu a fost o reflectare a unei opțiuni politice. La ora actuală, aproape 80% din populația României consideră că România se îndreaptă într-o direcție greșită. 75% este nemulțumită de cum este condusă România. Eu nu pot să cred că oamenii care sunt nemulțumiți de cum este condusă România pot să voteze tot cu partidele de guvernământ. Și de altfel asta le spun tuturor membrilor, simpatizanților noștri, voluntarilor noștri, ca prima întrebare pe care o adresez oricărui cetățean să fie asta. Sunteți mulțumit de cum este condusă România astăzi? Iar dacă răspunsul este nu, prima propoziție pe care să o spun, atunci logic este și firesc și normal este să nu mai votați cu niciunul din partidele aflate la putere, să votați cu un partid de opoziție. Asta este realitatea. Dacă noi reușim să determinăm acest comportament firesc în orice democrație, care este comportamentul oricărui cetățean care are scaun la cap și decât judecă cu mintea lui, dacă e nemulțumit de cum guvernează o coaliție de partide, să nu mai voteze cu partidul respectiv, deja orientarea spre o altă formațiune alternativă este clară, iar dacă se clarifică, noi suntem dintre alternativele la actuala putere. Suntem o alternativă foarte serioasă, o alternativă bine structurată, atât din punct de vedere
al gândirii politice. Suntem practic partide care reprezentăm marile curente de gândire din bazinul de centru-dreapta, creștin democrația, conservatorismul și liberalismul, care gândim diferit de modul în care au guvernat ei. Doi, suntem oameni care nu ne-am predat, n-am făcut niciodată pact cu diavolul, nu am acceptat niciun fel de ofertă din partea... nu ne-am lăsat seduși de cântecele de sirenă ale puterii și nici nu ne-am speriat de amenințările lor ca să ne schimbăm opiniile și punctele de vedere. Deci suntem o alternativă care conține foarte mulți oameni capabili să asigure o bună guvernare și care are și un program de guvernare care poate să rezolve marile probleme ale României. De ce credeți că v-am abandonat, doamnul Asconi? Adică să ne abandoneze. Adică... Aceea avem noi așa imagini de oameni abandonați? Păi așa a apărut că dumneavoastră a decis să nu mai continue alianța asta. La Asconi, nu se continue, că alianța a fost numai alianță electorală. Ea s-a terminat în momentul în care s-au terminat alegerile. Păi bănuiesc că dumneavoastră vrea să faceți... Alegerile comasate a fost alianță electorală, evident. Și era un alt președinte. Gândirea mea a fost o gândire în acest sens și am încercat să vorbesc și cu președintele PNL Ciucă, în ciuda situației penibile în care era, și anume de vasal al PSD, dar evident cu mesajul de a-l rupe de PSD, și am încercat să vorbesc și cu doamna cu pricina, cu nume de Elena. Am încercat să vorbesc, dar n-am avut cu cine să vorbesc. Dar, pe de altă parte, singura formă de unitate care s-a realizat în, să spun, în zona de centru, centru-dreapta, dreapta, în aceste alegeri, este această alianță a forțelor de dreapta, care reprezintă unirea patru formațiuni politice care recunosc. Nu au forța organizatorică și nici resursele pe care le au PSD, PNL. Ca să fiu elegant, la limita pragului electoral. Vom vedea. Eu am încredere în alegătorii români și oricine își imaginează că realitatea politică e așa cum o dau sondajele prezentate pe larg la televiziunile plătite din bani publici, făcute de casele de sondare plătite de partide din bani publici, înseamnă că nu cunoaște realitatea din teren. Realitatea din teren este că foarte, foarte, foarte mulți români sunt extrem de nemulțumiți, vor altceva, s-au săturat de aroganță, de lipsa de obraz și de toate furtișagurile și afaceri deveroase care sunt făcute de cele două partide aflate la guvernare. Să ne așteptăm după alegerile prezidențiale la o revenire a dumneavoastră în Partidul Național Liberal? Nu pot să revin în Partidul Național Liberal pentru că președintele României nu are voie să fie membru al niciunui partid politic. Să zicem că nu o să ajungeți președintele României. Voi ajunge președintele României. Pentru domnul Tomac, alegerile în Republica Moldova. Prezența la vot este mai mare decât în primul tur. Este un semn bun, un semn rău. Este cea mai mare prezență din toate timpurile. Sunt alegeri cu miză istorică. Pentru că astăzi cetățenii Republicii Moldova au șansa de a face un mare salt în față sau, la fel, un mare pas înapoi. După cum observăm, pentru Putin aceste alegeri reprezintă o țintă de top și este clar că scorul va fi foarte strâns. Mobilizarea este fără precedent și de partea bună a lucrurilor și din partea celor care au organizat cea mai masivă metodă de a corupe votul. Să împarți 130.000 de carduri bancare eliberate în Federația Rusă și să investești peste 39 de milioane de dolari pe care doar au reușit să depisteze autoritățile de la Chișinău. Imaginați-vă cât sunt dintre cei care au ridicat carduri bancare eliberate în Transnistria, unde nu există niciun control în afară de Federația Rusă. Deci lucrurile sunt extrem de complicate
dar rămân optimist și evident așteptăm rezultatele din această zi. Sper ca cei care au cetățenia Republicii Moldova și sunt destul de mulți în România să iasă la vot. Pentru mine a fost un șoc, de exemplu, că la referendumul de acum două săptămâni, nu vorbesc de cei care au votat în România sau în altă parte, dar în condițiile în care cei din Transnistria, peste 34%, au votat pentru integrarea europeană a Republicii Moldova, la ambasada Republicii Moldova din inima Europei, de la Bruxelles, peste 30% din cei care trăiesc în Bruxelles au votat împotriva intrării Republicii Moldova în Uniunea Europeană. Deci sunt încă chestiuni extrem de complexe și să sperăm că la sfârșitul zilei Maia Sandu va fi în continuare președinte. În cazul unui rezultat într-un anumit sens, să ne așteptăm și la alte acte. Rămâne de văzut. Deocamdată rămânem în acest scenariu, să sperăm că lucrurile se vor închide cu bine. Mulțumesc frumos. Puteți să ne spuneți în opinia noastră cum arată în momentul de față clasamentul candidaților, că ați zis că se lucrează în sondajele. Nu contează, campania este... A trecut doar o săptămână de campanie, vor urma, sper, dezbateri, vor urma diferite prezentări ale candidaților. Din cercetările pe care le-am făcut, cantitative și calitative, procentul celor nehotărâți este uriaș, de 40%. Sunt înclinații de vot. Să știți că ceea ce prezintă sondajele nu sunt intenții reale de vot, sunt înclinați de a vota. Există publicuri de interferență foarte mare, în afară de cei nehotărâți. Public de interferență înseamnă un public care oscilează între 2 sau 3 candidați și nu o opțiune stabilă. Nivelul de stabilitate al opțiunilor de vot este cel mai scăzut dintre toate alegerile prezidențiale. Adică doar 30% dintre cei care au o opțiune de vot în momentul de față poți considera că opțiunea lor e stabilă și că nu se va modifica în funcție de cum evoluează campania. Ceea ce mă privește pe mine, pot să vă spun cu siguranță de 100% că sunt unul dintre foarte puținii candidați care este într-o evidentă creștere. Iar contează foarte mult trendul pe care îl ai în timpul campaniei. Pentru că dacă reușești să intri pe un trend ascendent în timpul campaniei, poți să produci rezultate pe care le așteaptă foarte puțin. Domnul Groza, cu cine ați vedeți cu domnul președinte Orban în 2022? Din punctul meu de vedere, Ludovic are capacitatea de convingere și cred, eu aștept de la candidații care se consideră cu șanse reale să aibă niște talk show-uri corecte, moderate, corect, cu Ludovic Orban. Și atunci interesul pentru președintele României de fiecare dată a fost foarte crescut și ca oamenii să-și dea seama, Ludovic Orban trebuie să stea la masă în discuții contradictorii cu oricare dintre candidații. Nici nu mă interesează cu cine va intra în turul 2, dar dacă intră în turul 2, va câștiga de departe. Nu mi-ați răspuns la întrebare, totuși. Pe cine credeți că ar putea intra în turul 2? Și dacă ne luăm după istoric, PSD-ul bagă orice mătură în turul 2. Da. M-au băgat-o și pe Viorica, m-au băgat și pe Ponta, dar mă aduc aminte că Ponta a câștigat cu 1 milion de voturi în fața lui Iohannis, căruia nu vreau să-i pronunț numele, pentru că îmi produce sila acest om pentru care